Salutare tuturor, sunt Seb, iar astăzi vom gusta ceva foarte tare. Și o să gustăm Prime Metamon. Da, hai să începem. Dați acolo mare subscribe și un like. Să vedem cum miroase. Mamă, miroase foarte bun. Miroase foarte frumos. Hai să și gustăm. Bă, o notă dacă i-aș da, cred că i-aș da un 7 spre 8, așa. Adică el e bun, nu e rău deloc. Dar, sincer, acum, aș prefera mai mult Prime-ul roșu sau verde. Îmi plac mai mult alea. Dar și acesta e bun rău.